Unde e ANPC-ul? Să vină ANPC-ul, uite-te ce e aici, sunt clocite. Ce-o fi asta? Mai bine, tu sigur vrei să mănânci aceea, nu vreau să vomit toată ziua după Hai aia. să vedem acum cât o fi de rupt. Mama mia, Iasmin, fii atentă ce gelatină e acolo. Bine, domnul îți dai seama că cu unghiuțele alea nu s-a spălat de câteva zile, mi-l curăță aia, direct pe gură îl bag. Tu ai vrut. Doamne ajută, dacă scap și de degustarea asta, înseamnă că am avut zile. Ceaiul poți să-l asezonezi cu murături și cu niște țipari. Incredibil ce broaște am găsit aici la piață. Deci poți să mănânci broască țestoasă, broască răioasă sau mă rog de care o fi. Și să nu vă mirați, dar asta este găină neagră. Deci găina neagră este o specialitate locală aici. Altă degustare ciudată, deci mi-a dat doamna un degețel din ăsta de la fructul ăsta galben, că nu știam ce cu el. Și mi-a zis să mănânc direct din el. Nu cred, da. dar arată ca o coajă. Mi-am mai pământ așa ceva. Deci fructele din China sunt din cu totul altă lume, asta e clar. O, Doamne, da, și deci aici se poate lua coada cu tot cu blană dacă doriți. Se vede direct ce a fost. Nu știu de ce ți-o dă cu tot cu blană, probabil să vezi că e de vacă și nu o fi de altceva. Și... Doamne! Vai de mine! Am trecut pe lângă. Doamne, s-a speriat Iasmin că ia uitați ce era aici. E una dintre cele mai ciudate și interesante piețe în care am fost în viața mea. Deci, uite-te câte lucruri poți să vezi, efectiv. Și uite aici în spate de stiltai și după aia ți-l face și lumea mănâncă acolo. Oameni buni și frumoși, asta este China. Sincer vă spun că aș fi putut crede că suntem în Paris. Uitați-vă un pic la arhitectură, uitați-vă un pic cum arată totul pe aici, uitați-vă la oameni. Cât sunt de relaxați. Toate străzile astea aici, efectiv, te îmbie să intri pe ele, să te plimbi și devine deja o aventură atât de frumoasă să mergi pe aici, încât nu ne putem sătura. Doamne, cum arată aici restaurantele. Și am venit după muzică, să știți. Noi suntem foarte impresionați de cât de bine poți să mănânci și la ce prețuri. Iasmin a spus că nu vrea să știe ce tip de carne e asta. Nici eu nu știu ce tip de carne fi, dar e foarte bun. Unde mai mănânci cu 34 de lei în oraș, în alte țări? Aveau niște boariere din alea super securizate și cartele sau ceva de genul. Treaba cu securitatea este foarte dură. Cum mergeam pe aici pe stradă, ghiciți ce? Aici poți să stai să te și tunzi. Ia uite, sunt doamnele astea cu scaunul direct de frizerie. Domnul ăsta tocmai ce s-a ridicat de la tuns. E mulțumit, cum se declară? Ni hao. Uite, doamna asta vrea să mă tunde, deci au sculele aici aranjate. Cine știe ce înțelege? Poate înțelege că vrei la zero. Ar fi destul de complicată manevra. Și acum o să fac proba să intru și la o toaletă publică, că sunt foarte curios dacă costă ceva și cum arată în interior. Aici este și clubul jucătorilor de cărți. Uitați, pe stradă s-au organizat băieții. Iar aici e o toaletă publică, nu o să pot filma înăuntru, dar sunt curios dacă e civilizat și dacă se plătește. Tocmai ce am ieșit de la toaletă și era foarte civilizat înăuntru, să știți, destul de curat, dar au eu chestia asta că dacă stai pe WC, ca să zic așa, de-aia cu gaură în pământ, și un domn stătea cu ușa deschisă să-și facă nevoile și ne cam uitam ochii în ochi, așa, deci n-au chestia asta așa cumva de jenă, dar na, așa e modelul aici. Și deci se pare că pe aici toată lumea, tot așa, cu tunsul, cam asta este zona aici, o zonă mai bătrânească pe care o vom explora. Văd foarte mulți oameni în vârstă, se joacă cărți și v-am spus, poți să te tunzi pe stradă, asta mi se pare foarte interesant. Hai să mergem și la piață, că noi de aceea am venit aici. Aceasta este piața Zhuangqin, este cea mai mare piață de aici din Kunming și am venit să vedem ce se găsește aici, pentru că sunt foarte curios. Auzi bine, dar fii atentă ce treabă. Uite, aici ai cântar, unde tu poți să vii și vezi dacă te-a păcălit comerciantul sau nu. Nu cred. Serios? Wow. Vezi că scrie, uite, fair scale. Deci este un cântar care e reglat. Ce tare. Da. Și după aia ai și un număr la care să suni dacă te-a înșerat cineva. ANPC-ul. Exact. Da, uite, granadia. Uite și fruct. Din ăla de-am mai văzut. Pepino, cred. Da. Dar ăsta nu știu ce e. Ăla chiar nu știu ce-o fi. Nu-mi dau seama. Starfruit. Nu cred! Mamă, ce să ăștia, mă, frate? Oh my god! Ăștia ar fi struguri, că pare a fi prune. Sunt struguri! Wow! Asta este și fructul vița de ciocolată, snake fruit. Doamne, dar ce sunt ăștia? Monștri! Zici că-s monștri, da. Mânuțe de monștri. Da, sau gură, dacă ai văzut Alien sau ceva, așa ieșea din gura lui Alien, așa era o chestie asta împărtăcheată. Nu vine să cred așa ceva. Dar ce ori fi asta? Sweet? Sweet? E 40, ne spune prețul, doamna. Da, foarte tare. Ce monstru ăsta? Tu îți dai seama? Da. Să-ți iei un monstru. Și uite aici în spate, ia uite ce ai. Da, deci avem durian aici, e prețul bun, ok? Nu știu.
Nu știu sigur. Deci e 58 și 48, cred că e categoria A și categoria B, nu se știe. Da, vezi, ăsta e cam alb. Nu pare prea calitativ asta. Da. Trebuie să fie mai galben. Uite, pe aici poți să găsești și porci, Capete, vai de capre. Doamne, ce ciudățenii, burtă aici, Vai de capul meu. mațe înșirate. Rămân la fructe eu. Iasmin deja a fugit din zona asta, dar în orice caz este o experiență totală. Acolo doamna are scorpioni și insecte pe băți, dacă ești doritoare și amatoare. Și în continuare vrem să ne uităm ce putem gusta, pentru că suntem un pic uimiți și nu știm de unde să o apucăm. Asta e bine, sunt merele alea, știți, pe care le-am mai încercat noi în China? Da, jojobe. Jojobe, da. Sunt foarte gustoase, într-adevăr. Ni hao. Mere, uite ce Mango frumoase sunt. mutanți. Mamă, chiar ce mango. Ăștia au, cred că, 2 kg, sunt cât un pepene de mare. Unde e ANPC-ul? Să vină ANPC-ul. Uite-te ce e aici. Sunt clocite, nu știu cum Nu sunt știu. astea. Deci, uite, astea sunt gălbejite în interior Vai de capul. și astea sunt înnegrite în interior. Și astea îngălbenite și mai sunt unele. Ia. Vino să vezi că Doamne. asta e taraba de ouă speciale. Uite-te și tu. Extraordinar. Wow, cum arată. De ce sunt astea? Uite, Nu sunt știu, ouă Alexandru, spinoase. ăsta ar trebui să încerci, nu ca fructul dragonului. Dacă ai Deci sânge în nu tine, se cu poate asta așa începi, ceva. nu? Vai. Dar arată interesant, nu știu ce să zic. Nu știu, chiar nu știu. Vezi, domnul are și ouă normale, dar astea de aici sunt cu totul speciale. Cine mai cumpără alea normale când ai așa ceva? Adică ziceți și voi. E păcat. Absolut. Dar asta nu știu, chiar nu știu ce să zic. Nu știu dacă m-aș băga la asta, jur. Sunt, Hai de capul sunt ciudate, trebuie să Da, recunosc. sunt ieftine. 10, 5 bucăți, deci 5 lei 50, 5 bucăți. Da. Eu n-am astâmpări și mă mănâncă undeva să dau. Alea, mă așteptam alea, eu pe alea. alea arată ca niște pune așa, deci eu n-am stare și cred că iau ceva pentru că doamna asta prea ia multe și asta îmi dă curaj. Adică e clar că ceva e bine acolo și cred că o să iau și eu unul. Să vedem după aceea reacție. Iasmin, ești pregătită cu trusa de prim ajutor la cum se tine? mănâncă? Nu știu cum se mănâncă. Hai să luăm și noi unul și vedem cum se mănâncă. Păi nu poți să iei unul, trebuie să iei 6. 6? Sunt la porție de 6? Dacă vrei, zic că dăm 2 pe 1. Da. Hai să zicem așa. Eu nu știu, ce-o fi Nu asta? e bine, tu sigur vrei să mănânci aceea, nu vreau să bănuși așa. toată ziua după Hai aia. să vedem acum cât o fi de rău. Probă la Asia Hai Express. să Ni hao. facem o poză. Deci am zis domnul că hângao. Astea sunt premium, zice domnul. Acum Iasmin încearcă să găsească niște informații online. Ouă conservate chinezești, century eggs, Aoleu. amestec alcalin de lut, cenușă, sare și orez. Acesta este stratul de conservare. Aha. În interior, oul se transformă printr-un proces natural, nu este gătit sau stricat. Aoleu. Albușul devine transparent, Ok. gălbenușul devine cremos, se curăță complet de stratul de lut și coajă, Da. se taie în felii sau bucăți mici, se servește rece ca aperitiv. Ok. Cele mai populare moduri de servire, cu orez simplu sau un terț de orez, uneori în salate sau cu carne rece sau cu tofu rece. Ok. Și o să Prețul mănânc din simplu. imagine e foarte obișnuit în piețele chinezești. Da, Bun. dar nu poți să-l mănânci. Vrei să muști așa din ele aici, Iau că și trebuie să-l mușc. cureți bine de lut. Da, hai că rog pe domnul ăsta să-mi le curețe. Vedem ce iese. Can eat now? Yeah. Stai că domnul ne cântărește la mână, ce face? 敲不敲开？ Ok, ok. 我帮你敲开。 Ok, ok. Hai că domnul e de treabă, mi și sparge ea. Mama mia, Iasmin, fii atentă ce gelatină e acolo. Bine, domnul îți dai seama că cu unghiuțele alea nu s-a spălat de câteva zile, mi-l curăță aia, direct pe gură îl bag. Tu ai vrut. Ai. Și miroase un pic cam înțepător așa, nu știu ce să zic de la ce o fi. Dar hai să vedem cât, adică mi-l duce acolo, mi-l prepară. Doamne ajută, dacă scap și de degustarea asta, înseamnă că am avut zile. 双黄的两个蛋黄， Ala, 两个黄的， Nu? 两个蛋黄啊，好啊，两个黄， Yes, îți dau 2. Nu, îți dau 2. 运气好，两个黄。 Trebuie tăiat sau ce? da. Ok, 好嘞，好嘞，2元钱。好，行。 ok, ok. 哎，好运来了，谢谢好运来了，还有呢。 Șeșe, cred că mi-a spus sănătate să... 嘿， Sănătate să... 哎，你看嘛， Ok. 双黄的。好， Ok, 拜拜拜 ok, 拜。 Bye, bye. șeșe. 好嘞， Acum îl și 现在好 mâncăm. 吃的走都有。 Ce mergi, mergi. Mergi, hai, dă să... Hauri, hauri, gata. Pe m-a trimis la plimbare că nu știe dacă mai trăiesc după ce mănânc. Îi nu vrea să-ți vadă reacția, cred că, știi? Să nu mor aici la tarabă. Nu Ia. cred că vrei să muști Da, mă, acum. să gust, că dacă suntem aici, măcar să știm de la cine am cumpărat. Cine e comerciantul. Ia.
Vai de capul meu. Deci mirosul... Ia. Arată. Uite cum Oh e my. gelatinos așa, vezi, dacă îl miști? Surprinzător de bun. Nu cred. E ca un fel de gelatină, cum mănânci, cum îi zice, când faci din porc, Piftie? ca un fel de piftie ou, adică textura de piftie. Bă, nu e rău deloc. Dar nici bun, nu? N-aș mânca toată ziua treaba asta, e clar. Dar e interesant. Acum ideea e că el nu prea se servește gol, se servește ori cu orez, Da, ori cu tofu. Numai că o să fac o extravaganță și o să întorc pe partea altă unde este și gălbenușul, că aici nu mai... Păi da, hai. Ia. Vezi, aici e treaba. Nici nu vreau Eu să mă închid gândesc. ochii, să știți. Da, nici nu vreau să mă gândesc ce e aici. Dar totuși, uite cum arată. Ok. Nu vine să cred că încerc acum ou învechit de secole, așa se numește, care arată așa și este practic crud și negătit. Partea cu gălbenușul trebuie să recunosc că e un pic ciudată, e ca și cum ai mânca un ou de unul la fiert, gălbenușul e tare, dar gustul e destul de intens, adică e bine să-l bagi în mâncare. Ce fac eu aici, să mănânc simplu, nu e neapărat cea mai bună treabă. Dar totuși merge, e ok, să zicem. Alex nu vrea să supere pe nimeni, știi? Deci n-aș mânca toată ziua treaba asta, e clar. E clar. Ia uitați ce frumos, asta e artă în ceai. Deci poți să duci așa un borcan ăsta de trandafiri și să oferi cuiva, să faci ceai din tot ceea ce se oferă aici. Și uite cum arată și aceste fructe conservate, sunt superbe. Iar lângă ceai poți să-ți iei, de ce nu, o ciupercuță din asta, care sunt ca un fel de, cum sunt la noi murăturile. Și desigur, ceaiul poți să-l asezonezi cu murături și cu niște țipari. Uite, aici e crescătoria micilor țipari. Bine, ăștia drăguți, ăștia mici. Ăștia... Dacă se mănâncă cruz, mă bag și la Păi un stai țipar. puțin, și testoase animal de companie sau se mănâncă? Dacă e pusă cu pești și cu ciupercine. Dar lângă, vezi ce e lângă broaște? Ce? Lângă proastele testoase? Ce? Aoleu, aoleu. Mamă, dar sunt imense! Mereu reușești să strici experiența. Doamne, dar cât abroscoacele, bă, frate, dar sunt vii. Uite-le că se mișcă. Doamne, doamne, astea sunt din la, cred că buffalo. Știi? Incredibil ce broaște am găsit aici la piață. Deci poți să mănânci broască testoasă, broască răioasă sau, mă rog, de care o fi, țipar și bei un ceai după aia. Adică e bine. Iasmin trece de zonele astea, nici nu se uite la ele, dar mie mi se pare interesante. Uite cum arată râtul ăsta de porc. Uite cârnații ăia, perdea. Ce sunt? Ah, Cârnații perdea. cârnații perdea. Dacă intri de așa la o parte, îți faci loc. Noodles. Da, aici mai cu minte domnul cu noodles. Dar e foarte interesant ce poți găsi aici la piață în China și suntem foarte bucuroși că am venit pentru că e o piață imensă, adică sunt o grămadă de culoare de genul ăsta pe care poți să mergi și uite, găsești și roșii, ardei, ardei din ăștia înșurubați. Da, foarte bine arată marfa, sincer. Ne-am văzut foarte mulți producători aici locali și se vede că nu-s din astea alose sau importate, sunt de aici, 100%. Mamă, și asta ce e iubire? Cum e cel asta? Cum e cel la cartoful ăsta care zici că Iuca? e o... Da, iuca. De iuca zici că sunt niște din astea, niște bucăți de lemn, așa arată. Și e ca un fel de cartof, dar foarte gustos. Nu ne place tare mult iuca. Dar mai ațos. Da, mai ațos. Măci, zici că e înghețată. Da, și interesant arată, incredibil. Și să nu vă mirați, dar asta este găină neagră. Deci găina neagră este o specialitate locală aici și e mai scumpă de obicei. Mie îmi place standul domnului, e așa verde, Da, e frumos, curat. le pidolește, Da. uite ce frumos le-a Da, pregătit. îngrijit, un stand îngrijit. Foarte frumos. Domnul aici e pe trufe, ia uitați ce marfare. E și tăiat așa frumos aranjat. Pare că sunt leacuri, ceva, vezi, bei. Pentru gât, Sore throat. pentru gât. 那就来这个吧，尝尝这个，这个好吃。 Asta e bună? Asta Ciga, e bună. ciga. Hân hao ciga. The 这 best 个 Ciga. rose flower， flower. 哎，flower。 Ok. După ouă la clocit, am venit să râdeați de mine, încă sunt în viață, să știți. OK， Am venit să luăm și un preparat pe bază de Prăjiturică. prăjiturică din trandafiri. Da. Merge bine cu ouăla, ți-am zis, să face un buchet Eu bun în sper, gura adică mea. acum o să-ți miroasă gura a flori, practic. Exact. Hai să vedem cum Sper e. să-ți placă mai mult asta. Mi se pare foarte tare că oamenii fac prăjituri din trandafiri. E ceva magnific să poți să mănânci așa ceva, iar după ouă la clar o să fie un gust foarte bun. O, Doamne!
Foarte interesant. Are foietajul e așa foarte, ca un fel de croissant, ca un fel de prăjitură, dar interiorul e foarte, foarte floral, Parfumat, așa. parfumat. Da, zici că mănânci dulceață de trandafiri. Mi se pare foarte bun desertul ăsta, sincer îți spun. În hau. Asta înseamnă că e bun, ne place. Și omul aici, vedeți, și varianta asta simplă și pe verde, nu știu, probabil că o fi cu alte... Combinată, probabil. Combinată, da? Și în spate el numai asta face, deci este nișat numai pe genul ăsta de prăjituri, iar localnicii am văzut că vin și iau câte 50 de bucăți, adică iau cantități mari. Dar E un poți să iei desert- la cutie și să Da. dai cadou, știi? Exact, și uite, și zice flowers cake. Deci dacă veniți în China, îndrăzniți să gustați pentru că vă recomand, e foarte bun. Treaba cu ou v-am zis, nu prea, dar asta merge. Șeșe, bye! Șeșe. Bye! Iar aici doamna face un fel de prăjitură de orez. E ca o clătită, vezi, o întoarce așa, dar la fel cu flori pe deasupra. Și mare înghesuială aici. Pare că e un preparat foarte local. Oamenii sunt chiar încântați să fie aici. Iar lângă, ia uite ce mai este. E ridiche, ce e asta? Uite, deci. Dar foarte fresh toate fructele. Arată atât de bine. Arată foarte bine toate Bine, legumele. sunt și udate, prezentarea, Da, mă, îmi frate, place arată că premium. lucrează, adică la noi până și la supermarket le găsești pline de noroi, așa, astea, uite-te cum sunt, acum vreau să o tai și să o pun în Arată foarte farfurie. bine. Șeșe. A, uite, poți să mănânci dacă vrei și niște chiftele, vezi că ești ca în România aici. Dacă mai găseam și niște mici, ziceai că era la obor. Aici este un stand cu produse tradiționale, adică cu rădăcini, cu chestii astea medicale, cine știe. Da, sigur, sunt leacuri. Leacuri, uite, deci tu ciupești chestii de genul ăsta. Inclusiv, doamna, are aici niște specii de gândaci. Cine știe ce fac cu ei? 那有这了。Hello。 Ni hao. Dacă vrei să testezi ceva fructe, să știi că aici e zona, e cea mai bună zonă de fructe, pentru că Păi da, e cel mai neapărat. bun climat Vreau din să China. pus din la galben. Păi ele e o lămâie. E o lămâie? Da, iubire, are coajă de lămâie, uite-te la ele, este fix lămâie. E o lămâie mutantă. Hai că am convins-o pe doamnă să ne rupă așa o bucățică din asta de strugure. Din ăștia mai mari, că ăștia pare că sunt delicioși. Suntem foarte curioși, că n-am mai văzut așa ceva. V-am spus, sau boabele cât o prună de mari. 10, 10, e 5 ceva. lei, 4 bucăți. Da, 5 lei, Dă, 4 ok, bucăți. moment. Și evident că totul se plătește cu WeChat și să vedem și noi ce gust au. Vezi că am convins-o pe doamna să-mi rupă și o bucată din asta. Șeșe, uite pe- că mi-a dat doamna că... Ok? A? Deci zice că îi dai... Ia. Ia. Altă degustare ciudată, deci mi-a dat doamna un degețel din ăsta de la fructul ăsta galben, că nu știam ce e cu el. Și mi-a zis să mănânc direct din el. să Nu știu. cred, Da. dar arată ca o coajă. Dai, a zis dai. Hai. Dă-i, hai. Exact ce ai zis tu. E ca o coajă de lămâie, cu multă pulpă. Nu știu dacă coaja se mânca. Păi trebuie să se Și mănânce. textura e ca de măr, tare. Nu cred. Da, e ceva Vreau incredibil. să Deci se e lămâie cu măr, practic. Am găsit aici un alt fruct foarte interesant, nu știu exact ce să cred că este, dă să-l vedem așa la lumină mai bine. Arată ca un fel de afină, dar cu niște pufi pe deasupra, nu știu ce e asta, Doamne ajută să fie comestibilă. Ai grijă să nu te înțepe pe gât ăsta, Păi nici nu știu. Cred că le smulgi, Da, nu? da, Și de probabil. fapt ăla să fie delicios. Ăla să fie, îți dai seama, hai. Hai, baftă. Doamne, nu mă așteptam la așa ceva. Nu cred. Uite de ce e înăuntru. Oh my God. Bine că nu-ți viermi înăuntru. Deci nu, pune aici la lumină. Uite aici. Deci ce sunt astea, mă, fraților? Ziceți-mi și mie. N-am mai Să văzut fi așa găsit ceva în niște viața mea. viermi înăuntru. Nu știu, dă să mai iau o gură. După aia ieși și tu. Ia. Dar ce gust are? N-am cuvinte. Ia, încearcă și tu. Mai degrabă ai zice că e Mă, arată speclă. ca și cum ar avea căpșuni înăuntru. Da. Zici ce gust e ăsta. E gust de mură, Da. mură nefăcută. Mură nefăcută, dar parcă la final îmi lasă și eu un pic de gust de smochină. Nu? Deci e o mură cu smochină. Nu e rău. Nu e rău. E cum mâncai murele când eram copii și nu erau încă gata făcute. Mie oricum nu-mi plăceau gata făcute, îmi plăceau mai crude, așa. A, deci îți place ce e aici. Da. Și acum eram într să gust strugurii mei și apropo, Da? voiam să zic că am cumpărat, cred că, cei mai scumpi struguri din piață.
Pentru că până și ăștia, care sunt celebri, costă doar 25 pe kilogram. Noi am luat ăia care sunt 60 pe kilogram, adică am luat marfa aia. Am luat tot ce era mai bun, frate, top of the top. Vă rog să-mi spuneți dacă ați mai văzut așa ceva până acum. Sunt imensi, uitați-vă. Cât o prună, deci asta e cât o prună din aia normală. O să rup acum o boabă, care ia uitați-o cât de mare este. O ștergem un pic, că n-am putut să spălăm pe aici, vă dați seama. Spălăm așa pe noi. Și... Nu e așa de dulce precum ar fi un strugure normal, dar textura clară așa este. În interior nu prea are sâmburi, mi se pare interesant că nu mă așteptam la cât alți strugurele să aibă un sâmbure în ala cât de cireașă. Dar gustul e foarte bun. Tocmai de aici așa scump, de obicei strugurii fără sâmburi și cu cât sunt mai mari, cu atât sunt mai scump. E foarte bun, sincer spun, foarte bun e. Și cărnos așa, seamănă un pic și cu licea la textură, dar clar e strugure. Iar coaja e destul de groasă, dar nu ațoasă cât să rămână așa printre dinți. Mă așteptam să Mi s-a fie... părut foarte subțire coaja, deci e un strugure foarte fin așa. premium. Asta e un strugure cu care când te duci în vizită la cineva și vrei să impresionezi, vii cu un ciorchine. Da? Așa să vii tu la ai mei acasă. Exact, vii cu strugurul ăsta și ai rupt gura și cu... La socri. Exact, și cu o tiribombă din asta explodată așa cu gura de monstru și ai făcut senzația zilei. Doamna ne-a dat și fructul acesta, care arată ca un fel de portocală, ceva lămâie, zic eu, arată ca un citric, să zic, din Nu se pare, pentru că are pielea foarte netedă, iubire. Da, e foarte interesant, însă Iasmin și-a făcut deja de cap, e început, o să continu eu și... Cred că are sâmbure, ai grijă. Are sâmbure, coaja clar, eu zic că nu se mănâncă, asta e cert, uite cum arată. Op, stai așa să nu-l arunc în aer și... Pară, de capul pară, caisă. Nu știu ce să mai zic altceva. Nu știu, nici pentru mine e interesant, nu pot să descriu prea clar. Deci ca o pară, ca o caisă, care arată ca o corcodușe imensă, să spun așa. Și are și sâmburi de lămâie în interior. N-am mai pământ așa ceva. Deci fructele din China sunt din cu totul altă lume, asta e clar. Mama mia, deci uitați aici câți pești, Nihao. Sunt atât de proaspeți și de mari. Ia uitați-l pe ăsta, ce mare e fitofagul ăsta, cred că are 7-10 kg. Dacă îl prindeam pe ăsta la undiță, eram cel mai fericit pescat din lume. Și uitați cât de proaspeți sunt sărmanii, că încă respiră din gură, deși sunt tăiați, iar acolo în spate are broaște. Wow, ce poți găsi pe aici, pe la piață. Oi, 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 oi. Aoleu, dar ce am găsit aici, Iasmin? Ia uite, mă, frate. E direct coadă de ceva animal, nu știm exact. Iasmin e oripilată, deci am ajuns în zona de carne, i-a dat fatală. Dar cred că e de vacă. Cred că e de vacă, da? Putem să luăm așa o codiță. Găina neagră, v-am zis, asta este delicatesă, da? Deci găină normală și găină neagră. Cu buchetul de gheruțe în aer. Că și astea se mănâncă aici și la hipermarket poți să găsești gheruțe de găină. Sunt cumpărate separat. Ia zi, iubito, ce ai mai văzut pe aici? Cum ești? Nu știu, pare că suntem la secțiunea fructe de mare. Fructe de mare adică și pe dreapta, carne. Deci pe dreapta e carne. Ce... O, Doamne, da. Și deci aici se poate lua coada cu tot cu blană dacă doriți. Se vede direct ce a fost. Nu știu ce ți-o dă cu tot cu blană. Probabil să vezi că e de vacă și nu o fi de altceva. Cine știe, să nu s-or fi pomenit cu surprize. Poți să iei și oase, și spinare, de toate. Iar aici, vis-a-vis binecunoscutele fructe de mare, poți să iei diverse variante de pești, de crustacee, din ăștia, cum le spune, sipari sau cum le sunt pești din ăștia lungueți. Toate categoriile se găsesc aici și arată foarte bine, vă spun sincer, că arată foarte fresh. Crabi, scoici, uite somonul ce bine arată. Premium mi se pare, super bine. Iasmin, cred că vreau să iau o bucată în asta de somon, n-avem unde să o gătim, dar uite-te cât de bine arată. Marfă, vă spun, dar ce-o fi asta? Ce-o fi asta? Nu știu. Cred că sunt branchile sau ceva, nu știu ce-o fi. Și ăsta cred că e ficat de pește, nu-mi dau seama. Dar v-am zis, nouă ni se pare că toată marfa arată foarte îngrijită, foarte bine. Uite, doamna aici a luat un crab, face cred că supă astăzi de crab. Și... Doamne! Vai de mine! Am trecut pe lângă. Doamne, s-a speriat Iasmin că ia uitați ce era aici. Oh, Doamne, Dumnezeule!
E viu, iubire, E nu te viu speria. pentru că ele, da, are gura legată. Vai de mine, deci eu mergeam și am zis că e o cutie în mijloc și... Săraca de tine. Doamne Da, ferește, deci ne dar e uitam- pus în mijlocul pieței la Cred că modul... cineva ne filmează, era o glumă proastă aici sau ceva de genul să ne speriem. Dar în orice caz, nu știu care e treaba, dar Iasmin are, cred că, pulsul acum dacă Nu e în prima măsor. dată când văd crocodil, dar Da, nu nici mă chiar așteptam să dau peste el așa în mijlocul drumului. Incredibil, Doamne Dumnezeu. Numai în China putea să se întâmple așa ceva, jur. Domnul de aici este specializat pe durian. Uitați ce marfă bună are. Deci cu cât e mai gălbui așa și mai proaspăt, înseamnă că e ceea ce trebuie. Și la fel de bine are și jackfruit, dar este un jackfruit portocaliu, așa ceva n-am mai văzut până acum. Uite, i-a desfăcut domnul acum un durian. Mamă, super fresh arată, super bine. Ia uite ce bine l-a extras. Ce e? Aici la piață poți să și mănânci dacă îți Mamă, cât de dorești. picant e. Dar miroase Deci mega nu mai picant. pot. Pentru Iasmin e cam dură treaba. Dar e bine că mie sincer mi-e cam foame, m-aș fi băgat dacă... Doamne, deci pentru mine e una dintre cele mai ciudate și interesante piețe în care am fost în viața mea. Deci poți să mănânci uite-te, jumătate de cap de uite-te miel, câte dacă lucruri poți să vezi, efectiv. Poți să mănânci jumătate de cap de capră. Și sau uite ce e. aici în spate, deci ți-l tai și după aia ți-l face și lumea mănâncă acolo. Și e gata Doamne, pregătită. deci La eu nu crăpat, pot la să văd, aranjat. deci eu nu mai mănânc carne, iubire, pa. Ai de ales aici tot ce-ți dorești. Cum găsim noi o coadă, cum ne-am pus la ea? Că vorba aia, e confirmarea faptului că ceva trebuie să fie bun acolo. Nu știu ce e, dar Vedem care e treaba. E ceva cu orez, dar cred că sunt și niște prăjituri, dar noi am văzut orezul la în capăt, vezi că îl pune și la pahar, iubire, dacă vrei. Și cred că poți să ai orez cu gem. Auzi, cred că e un fel de orez fiert cu gem, deci cam asta e nebunia dinăuntru. Să vedem exact, că e foarte faimoasă treaba pe aici. Sunt multe albine și de-aia ne-am dat noi seama că e ceva de dulce. Și cred că e un gem de trandafiri. Mamă, mamă. this one, nu, yes, yes. 这个是温明的当地一个饮料，Hai să vedem dacă domnul ăsta știe să facă orez cu lapte. O, Doamne, e atât de bun pentru că este orez cu lapte, cu mai mult lapte decât de obicei și cu dulceață de trandafiri în interior. Este un desert pe care, sincer, dacă ar fi fost să mă gândesc eu acasă ce să fac mai bun, ăsta ar fi fost the next level. Dar iarăși pare că e ceva foarte faimos pentru că e o coadă acolo, oamenii am văzut că își fac poze, are și un branding destul de interesant, deci cine știe, poate chiar am nimerit într-un loc faimos, noi habar n-avem, dar de bun e bun, asta e clar. Hai să vedem și pe Iasmin ce părere are. Deci eu nu sunt așa mare fană chestii florale. Mie îmi plac lucrurile mai puțin mai amare, cum e nuc, cum ar fi cu nucă, cu alune. Deci pentru mine e mult prea floral. Mi-aș fi dorit mai degrabă orezul ăsta cu lapte așa simplu, dar am impresia că până și orezul ăsta cu lapte e îndulcit cu ceva sirop de trandafir, pentru că e foarte pregnant gustul. Dar e bun în sensul în care așa simți că te și hidratează, Da, te și nu dar e ca un fel de energizează. boba tea, adică are textură, e lapte Exact. cu aromă, dar și cu orez, adică îmi place partea asta de textură. Interesant. Și a costat 12 yuan, deci undeva la 7,50 lei, cred, nu știu. Iasmin, sărăcuța, aș vrea să mănânce ceva, nu așa, mai altfel, dar... Deci eu struguri cu lapte, Alex mai voia și durian, mai mâncam și niște coadă din aia. La mine se adaugă și acel ou. Deci e o combinație fatală pe ziua de azi, asta e Da. clar. Dar vă anunțăm cum decurge ziua, rămâneți alături de noi, să vedem cum o încheiem. Am intrat într-o reprezentanță asta de scutere electrice care arată absolut geniale, uitați-le ce frumoase sunt. Și sunt mega curios să văd cât costă unul, să văd dacă mă înțeleg cu oamenii ăștia, să-mi spun și mie un preț. How much? Ia să vedem dacă ne înțelegem aici.
cu domnul să vedem dacă știe să-mi spună cât costă un scooter din ăsta, care v-am zis, arată foarte bine, într-adevăr e de o persoană, dar mi se pare că e mișto. Nu știu, stai să vedem că acum văd, îmi zice prețul. Ai! Ia să 4495. 然后是 Deci ăsta, ia uite iubire, 4495 zice domnul. Aha. Deci modelul ăla zice că ar fi 4495. Deci 4495. Deci 4495 e modelul ăsta de 2 persoane. Vezi că de-aia ne arată domnul. Deci 2700 de lei acest scooter de la Tailing, care mie mi se pare că arată foarte, foarte mișto. Uite-te la el cât de bine arată. Nu merită bani? Și cromatica. Și o bicicletă găsești banii ăștia, sincer. Da, uite-te ce bine arată și din față. Adică dacă am stat aici mai mult timp, jur că mergi la unul din ăsta. Nu știu dacă poți să cumperi. Ba da, cred că poți să cumperi, nu cred că te oprește nimeni. Dar oricum, super. Tailing, uite. Excelent. Hai că ne-am făcut și plăcerea asta să aflăm. Ok, Șeșe. Foarte amabili oamenii pe aici, nu înțeleg engleză, nici noi nu înțelegem chineză, de multe ori vorbim cu ei în română, ne-am decis că e mai ușor, e un limbaj internațional, adică se înțelege mai bine ce vrei să spui din gestică și mimică. Dar uitați-vă pe aici, deci e plin de scutere de genul ăsta, uite cât de frumoase sunt, excelent, arată super. Ni hao. Și cam asta e moda pe aici, adică ți-e un scooter din ăsta electric frumos, nou-năuț, ți-ai pus o păturică din aia pe tine. Majoritatea localnicilor am văzut că nici nu poartă căști și ai banda asta specială, uite-o exact aici. Asta înseamnă civilizație, fraților, uitați-o. Ai bandă specială de scutere electrice. Evident că totul este electric, de-aia mă și auziți atât de bine că în afară de zgomotul cauciucurilor nu este niciun fel de alt zgomot. La fel și pe partea cealaltă. Și așa arată un oraș banal din China. Adică cam asta este nivelul de dezvoltare. Acum ne îndreptăm înspre piața de păsări și ia uitați ce intrare frumoasă este aici, cu păunul ăsta superb, cu flori și nu știu exact ce păsări vom găsi. Ibria, ai ceva așteptări? Nu știu exact ce vom găsi. Ok, dar totuși suntem curioși să vedem ce înseamnă această piață de păsări. Deci mergem din piață în piață. Exact. Așa cum ne așteptam, la piața de păsări am găsit păsări și sunt o grămadă, inclusiv Deci asta o păsări, Da, sunt păsări, dar n-am crescut aripi, încă. Sunt puiți. Nu, e piața de păsări și animale. Și animale, exact. Dar este fascinant tot ceea ce poți să faci aici. Adică uitați-vă cât de multe spații în acestea de tip shopping, mâncare. Adică noi mergem și nu ne putem plictisi de câte lucruri am descoperit pe aici. Deci la piața de păsări nu sunt numai păsări, mai sunt și păsări gătite. Poți să mănânci, poți să bei ceva. Aici e o stradă pietonală, unde pur și simplu găsești tot ce trece prin cap. Uite-te, sunt inclusiv... Mamă, ce bine miroase. Cum le spune? Pastei de nata, checuri întoase, Wow. pizza cu fructe de mare, cred, nu știu. Ai o de varietate toate pentru imensă. toți. Ia uite, putem să gustăm, cred. Oare? Cred că da. Hai să-i zicem lui domnul, că prea arată bine și miroase, ni le-a să pus ridice aici, și el. clar. Le-a pus așa sub nas, poate să gustăm și Acum noi ne un pic pune din și... el. Hai că a deschis domnul exact la fix, ia uite, să gustăm și noi, că ne plouă în gură, sincer, la cât de bine mirose aici. Ăsta e ca un fel de pandișpan, așa arată, Ia. gălbui. Ia să vedem cine a dat aici să gustăm. Este ca un fel de pandișpan, așa, foarte galben. E bun. E așa foarte ca un buret, ca textură. N-am mâncat în viața mea burete, apropo, dar cam așa se simte și cu unt înăuntru, dar bun, chiar bun. Aici e o piață mai ambulantă de pisici și căței, ne e cam milă, sincer, de cum sunt păstrați, dar poți să vii să cumperi aici direct, uite, o pisicuță, un cățeluș. Wow. Deci nu sunt pet shop-uri, de asta probabil că pe vremuri aici era o stradă pe care veneau localnicii să vândă, care s-a transformat ușor, ușor și într-o zonă comercială, dar aici putem să întâlnim
foarte multe categorii, v-am spus, de cățeluși și pisicuțe, care sunt demențial de simpatici. Iasmin este în delir, vă dați seama că trebuie să o răpesc cumva de aici, că rămâne în zonă. Uite și niște Golden Retriever pare a fi aici. Uite, sunt Golden Retriever. Uite ce frumos sunt. Foarte frumos. Niște puiuți reușiți. Deci dacă rămâneam aici, Iasmin, uite ce frumoși sunt. Noi nu punem mâna pe animăluțe din motive de curățenie, că vă dați seama, am fost prin toate cele și să nu le dăm ceva boli, că știm că sunt foarte pretențioși când sunt puiuți. Am avut și eu câini la viața mea și pot fi multe boli pe care le pot lua sărăcuții. Uite ce frumoasă! Băi, vulpiță! Da, uite, le-a tăiat urechile și de-aia stau, i-a pansat și să stea cu urechile în sus. Haide, mergem acasă! Mergem! Mergem acasă, haide! Doamne, ce e pe aici, uite-te ce vânzoleală, ce păsăreală, uite-te ce pești frumoși înăuntru. Deci aici găsești absolut tot ce-ți dorești în privința animalelor de companie. Iar acvarele astea sunt chiar spectaculoase. Uite ce frumoase sunt. De tipuri de pești poți să cumperi de pe aici. Uite ce mare și frumos e ăsta. Pe ăsta l-am dat, tu îți dai o pisică și eu am luat un pește. Da, se înțelegeau bine, îți dai seama. Am ajuns în zona veche a orașului, unde poți găsi tot felul de magazine cu suveniruri, cu produse tradiționale, cu chestii faine pe care le poți lua dacă vrei să faci shopping. Dar ceea ce mi-e place cel mai mult este liniștea și, cum să vă spun așa, starea generală pe care o poți trăi aici. Mirosurile sunt foarte plăcute, miroase ba a ceai, ba a flori. Și chiar e o plimbare foarte faină pe care o poți face atât în timpul zilei, cât probabil și seara e de văzut pe aici. Fără să exagerez, aș putea spune că orașul Kunming este o perlă ascunsă a Chinei. Nouă ne place foarte mult ceea ce am descoperit aici, așa că dacă nu ați inclus acest oraș în planul vostru de explorare, poate puteți să o faceți. Aici este o doamnă care vinde căței, uite, îi șterge, îi spală, îi aranjează. I-a spălat în fântână. I-a spălat în fântână, da. Îi pregătește de vânzare. Asta e poarta către Universitatea Yunnan, una dintre cele mai prestigioase și vechi universități din toată China de sud-vest. Un loc care e frecvent vizitat, am înțeles, de studenți din diverse locuri, are un campus mare. Oricum, orașul ăsta e centru universitar și am înțeles că sunt foarte mulți studenți în zona asta, deci e un oraș destul de tânăr, deși noi prin autobuze ne-am întâlnit mai mult cu bătrânii, dar am văzut și pe stradă mult tineret și multe zone mai hippie, un mix foarte interesant. Se simte că e un mix interesant. Deci e un fel de Cluj, așa, al Chinei, să zicem, un centru universitar mai micuț, atenție de studii superioare, da? Deci aici este locul și se și vede că deja ies niște studenți, dar din ce am mai observat eu, intrările în campusurile universitare și mai ales la școli sunt păzite cu agenți de tip polițiști, așa, și am văzut că au niște cartele cu o barieră de care trebuie să treacă. Deci aici, dacă vrei să chiulești, chiar trebuie să-ți dorești să faci asta și nu pleacă că poți să o faci. Deci, oameni buni și frumoși, uitați-vă, asta este China. Eu, sincer, vă spun că aș fi putut crede că suntem în Paris, în, eu știu, Italia. Uitați-vă un pic la arhitectură, uitați-vă un pic cum arată totul pe aici, uitați-vă la oameni cât sunt de relaxați și de liniștiți așa cumva în tot ceea ce se întâmplă. Uite tipul ăla ce cool este îmbrăcat domnul acela. Vezi, deci direct zici că e artist și toată atmosfera pe care putem să o vedem aici nouă ni se pare că este, nu știu, din altă țară. Ai zice că ești în China aici? Nu, dar într-un sens bun, adică nu se înțelege că nouă ne place China doar când nu arată a China. Nouă ne place cât de diversă e China. Exact. Adică simțim oricum autenticitate, dar uneori poți uita. Doar că după aia ți-amintești că vezi toți oamenii, specificul și așa mai departe. Deci e un mix foarte mișto. Ce. Locul ăsta e foarte popular, se pare, pentru poze, pentru că aceste clădiri arată foarte interesant. Deci sunt două clădiri identice, care au fost construite prin 1930-1940, când a fost o etapă de modernizare a orașului, pentru că era un centru foarte important de comerț, dar și militar atunci. Acum clădirile sunt foarte bine prezervate și găzduiesc magazinașe,
diverse Da, tipuri chiar de un shop hotel acolo am văzut. și sunt efectiv o atracție turistică. Exact, un loc emblematic unde localnicii vin, își fac poze, există și fotografii profesioniști. Da. Poți să ai o amintire frumoasă, dar strada se vede că ea continuă mult încolo și e ca un fel de stradă prietonală foarte turistică. Da. Arată superb, totul. Totul. Asta e Alex vorbind cu accent chinezesc. Totul. Da? Uitați cât de superbă e clădirea asta și înăuntru poți să mănânci foietaj din acela cu trandafiri. Iar vis-a-vis putem să vedem cum arăta înainte centrul vechi al orașului. Se vede că e o clădire, vezi, cu structuri de lemn. Da. Și probabil că așa erau clădirile pe vremuri. Dar toate străzile astea aici, efectiv, te îmbie să intri pe ele, să te plimbi și devine deja o aventură atât de frumoasă să mergi pe aici, încât nu ne putem sătura. Avem o senzație chiar unică, nu știu, Iulie, eu spun sincer, de foarte multe ori în plimbarea noastră de astăzi, pe noi m-a dus cu gândul că suntem în Japonia, că suntem în Coreea, că suntem în China și câte puțin din fiecare. Uite de cât de multe lucruri poți să găsești și pe aici, adică mi se pare că ai atât de multe lucruri de găsit și atât de ofertant orașul ăsta, încât mie nu vine să cred că nu l-am avut în calcul din prima, că când vii în China prima oară vrei să te duci în Beijing, în Shanghai și în toate cele mari, dar încă o dată, dacă aveți drumuri prin zonă, merită să veniți și pe aici și să stați măcar 2 zile. Ciuperci? Ciuperci și dacă vrei le poți asociona și cu un pic de carne. Vezi? Da. Un deliciu. Ni hao. Ni hao. Ia uitați și înghesuiala aici, la viermi. Doamne, cred că vor un mix, ia uitați, se face așa cu de toate. Și din ăștia mai rotunzi și din aia mai așa. Cred că mi s-a făcut și mie un pic de poftă așa când mă uit. Că doamnele sunt foarte încântate de ce au găsit aici. O să cer și eu băiatul ăsta să gust o bucată, că nici nu știu cum sunt ăștia. Porția e destul de scumpă, e 25, ceea ce pentru noi e un hot pot, e o porție zdravănă de mâncare. Dar poate îl îndupe pe băiatul ăsta să-mi dea și mie să gust. Hai că mi-a dat băiatul ăsta un viermișor din ăsta, să vedem cum o fi. Pare un vierme de mătase ce mi-a dat băiatul. Am cerșit și eu la o bucată că mi-era poftă. Și cred că de mătase, cred că e mic așa. Ia. Dar e bun, recunosc gustul. De mătase, e așa ușor făinos, e prieten de-al meu, l-am mai mâncat și înainte, îl știu. Alex e un cunoscător. Da, e ăla de mătase, eu cunosc prea bine pe ăla, e de-al meu, e de-al casei. A sosit momentul să mâncăm și vom merge la un restaurant ales de Yasmin. Nu știm ce și cum va fi aici, nu știm dacă este acesta, suntem destul de nehotărâți. De ceea ce ne-a atras a fost și muzica pe care am auzit. Hello, do you have a menu? Menu. Am mai venit acum. Și uite ce se bea țuiculiță din aia pe masă, vezi? Cu țuiculită pe masă, da. Ni hao. Ni hao. Menu? Have menu? Ăsta e, că spunea lumea că are ou ăsta înăuntru. Uite ce mișto, deci aici se gătește noodles over the bridge, din nou. Asta este zona, ia uitați aici bucătăria ce mare e, mamă cât ahor mare în sus. Iar domnul, ia uitați ce mănuși are, că vă dați seama, lucrează numai cu materiale din astea foarte incandescente. Doamne, cum arată aici restaurantele. Și am venit după muzică, să știți. Am auzit aici muzică, dar nu intru pentru că este o cameră privată, la fel cum este și acolo. Adică dacă vii cu familia sau cu mai mulți oameni, poți să închiriezi o asemenea cameră unde poți să stai, mănânci și îți cântă și oamenii, deci nu poți să intru acolo să nu deranjezi. La fel de bine și aici, uitați-vă cât de premium este experiența, cum arată toate scaunele, bine, nu s-a strâns masa, dar vă spunem că noi suntem foarte impresionați de cât de bine poți să mănânci și la ce prețuri aici în China. O să vedeți imediat că o să mergem să comandăm ceva, însă în orice caz, v-am spus, experiența este una ultra impresionantă. Iar în oarele astea imense, domnul gătește baza supei de la Noodles Over the Bridge. Ia uitați-vă ce cazane imense pe aici. Și după aceea le pune în acele boluri care vor ajunge la noi pe masă și care vor fi asezonate în funcție de ceea ce îți comanzi. Da? Yasmin se chinuie aici să facă partea de comandă și de comunicare. Mai greu cu partea asta. Dar are resurcă, nu e problemă.
Crezi că asta o fi tea. țuică? Tea. E ceai, mai bine. Ok. No money. No money, free. Ok. Șeșe. Au venit toți ospătarii la noi să ne Ok. poată ajuta. Aoleu. Moment, un minut. Zic, mamă, tărie. Eu eram... Zic, gustăm Foarte și noi o interes- țuică cu indiană. Așa pare, dar nu este. Dar e caldă, mamă, e frige. Am văzut că ne dă coniac sau Min țuică de sau asta. cum dacă făceam? de atâta Păi? mânați acolo. Înțepenem. Iar aici, după ce comanzi, mine trebuie să plătești, adică să te și vadă că ai cu ce. Deci nota am achitat-o deja, a fost 54, adică vreo 33 de lei. Și acum urmează să ne vină produsele, sperăm că e ceea ce trebuie. Oricum nu mai trebuie să mai comanzi nimic de băut, că îți vine ceai ieri, ori nu ne-au dat, ori, nu știu, a trebuit să comandăm ceva de băut? Ia uite, deja încep să vină chestiile. Mama a venit. Da, ți-am zis, dar aici am filmat, experiența este foarte faină. Wow. Da, serios. Dai în banda, știi pe ce, adică la 54 de lei să-ți dai și ceai, să-ți dai și așa ceva pe masă, e destul de bine. Taram! Deci asta este baza pe care o vom folosi în prepararea supei și nouă deja a început să ne placă foarte mult modul ăsta de a găti. Deci avem găina care a fost fiartă probabil în prealabil. Wow, e mult mai complet setul Mai complet, ăsta. da. Ai creveți ai și și creveți șuncă. și șuncă, da. Șuncă tradițională de aici, plus niște urechi de lemn. Da, arată foarte bine, arată foarte bine. Deci mâncăm pe săturate aici în China. Hai că m-am descurcat bine și de data asta Iasmin a avut niște emoții, că ei este teamă că nu se gătește. Mi-a dat o viteză de, hai, de capul meu. Deci cred că... Deci am zis, de ce nu erai pregătit? El când s-a dat drumul la cursă, el da. să-și dea borseta jos. Deci nu de vreți să la- știți, sunt nădușit deja la cât am gătit aici, dar eu sper, Doamne ajută, că s-au gătit toate. Spaima Iasminei cea mai mare este să nu cumva să pui ingredientele aici și să nu se gătească. Dar oamenii ne-au explicat că trebuie să lași cel puțin 10 minute toată treaba până să te apuci. Și să știi că, uite, creveții sunt deja Crevete! roz. Deci treaba e bună, zic. Super bine. Și atenție, asta Suntem nu-i tot. curioși să vedem care supă e mai bună. Noi fiind acum niște experți, am mai gustat Da. într-un loc, acum oricum ne place că mâncăm foarte local și îmi place că, deși am comandat același preparat, e puțin diferit. Adică altă experiență, a da. venit și cu vită și cu urechi de lemn, iar aici stafful e mult mai implicat. Ne Da, explică, a stat da. lângă noi să ne spună pasul 1, pasul 2. Înainte, în celălalt restaurant, Ni le-a pus pe masă și vezi tu ce faci. Hai că e bine, uite ce țupă ți-am făcut, să nu zici tu că nu sunt eu bucătar. Iam. Și aici avem și niște frigărui care noi așteptam într-adevăr să fie un pic mai mari, dar sunt așa, cam cât degetul, să zicem. Oricum, mega bine. Unde mai mănânci cu 34 de lei în oraș, în alte țări? Unde? Și în centru vechi, da? Atenție! Cam asta este ceea ce a mai rămas din supă. Foarte bună, vă spun sincer. Iar figărurile astea la fel sunt interesante că sunt puțin diferite și dacă erau mai multe, deja erau prea mult. Deci eu am mușcat din astea și sunt diferite. Una e o carne mai roșie și una altfel de carne. Deci nu prea știu ce mănânc pentru că nu zicea în meniu, spunea carne din Yunnan, carne din provincia asta. Acum... Ok, spune. Problema este că având noodle și ăștia pe care trebuie să extragi din oală și să-i pui în farfurie, este o întreagă provocare și sar de acolo și toată zeama e pe tine. Dar cine a avut inspirația să se îmbrace în negru, mine nu se vede. Cine știe câtă zeamă mai avea și pe piept, știi? Cine știe câtă zeamă avea și eu pe piept, Poate nu? e mai mult ca mine. Dar nu se vede. Da, super bun. Deci repetăm, 34 de lei această masă, mâncată în centrul vechilor orașului, cu ceai, cu supă, cu servire ireproșabilă, cu locație care ați văzut cum arată. Nu știu, ziceți-ne părerea voastră. Cum vi se par prețurile din China? Că noi tot am auzit că în China e scump și că aoleu și hau și mau. Cum e? Iasmin a spus că nu vrea să știe ce tip de carne e asta. Nici eu nu știu ce tip de carne o fi, dar e foarte bun. Fragere așa, gustoasă, iar faptul că figurile sunt așa micuțe sunt la marele fix, pentru că, sincer, nu mai putem. Dacă erau de la mari, nu duceam, sincer. Dar foarte bună carne aici. Nici o vizită în China fără să ajungem la micșuie. Nu știu dacă ați încercat până acum produsele acestui brand, nu facem, Doamne ferește, vreo reclamă, doar că nouă ne plac destul de mult. Și prețurile sunt destul de bune. Și titlurile sunt destul de în chineză.
Hai să Da, vedem cum destul de comandăm bune. noi. Deci înghețată e 1 leu Da. și un ceai e undeva între 3 lei și 4 lei. Deci sunt prea bune. Da. Înghețata la 1 leu? Asta e înghețată la 1 leu, nu? Deci, să mai zici tu că ai undeva înghețată. Poate mai mi-e una. Da? Și Sau foarte asta era a ta, nu? Asta era mea, da. Ups. Și, și sucurile, deci totul a fost cât în total? Vreo 10 lei, cred. 10 lei o Stai să vină înghețată și sucurile. și 2 sucuri, nu? 2 bobati, cum ar veni. Stai că acum mi-am dat seama. Deci 10 lei, 2 bobati și o înghețată? Da, știu că eu când am poftă de bobati în România încerc să-mi... Știi că atunci când vrei să meditezi și încerci să-ți îndepărtezi gândurile alea negative, îmi spun, Iasmine, 30 de lei bubble tea, termină cu asta. Mai bine ia-ți o cafea. Exact. Deci ăsta e primul produs cu fructul pasiunii și cu perluțe de tapioca. Și cel de-al doilea, sincer, nu știu, arată ciudat, dar cred că e un fel de smoothie cu mango și cocos. Am zis să-l încerc și pe ăsta care arăta bine în meniu. Cred că cineva trebuie să împărți, tu? Nu. Mă rog, ideea e că, de exemplu, ăsta al lui Alex costă 4 lei sau mai puțin de 4 lei. Un bubble tea mare. Ăsta al meu a fost, cred că 5 lei, că e mai, nu știu, mai cu skepsis. Da, nu? Și plus înghețata, care mai e încă puțin din ea. Înghețata 1 leu. Îți sparg? Da. Zici și tu ce pe aici, mă, Iasmin, uite și tu. Mergem prin oraș la picior și peste tot găsim numai zonele astea incredibil de frumoase. Noi credeam că doar în centru pe acolo găsești ceva așa cât de cât interesant. Dar pur și simplu, pe unde mergi prin orașul ăsta, găsești numai zonele astea spectaculoase, cu aranjamente în astea să-ți faci poze, cu flori, cu... Deci e o dezvoltare din asta, cum să vă spun, 360, uite deci tu și aici. Îmi arată scările astea, cum... Doamne! Acolo în Zare este o școală și toți părinții așteaptă afară, dar în fața școlii sunt niște polițiști cu niște bastoanele alea mari să te caftească, că nu pot să filmez mai mult ca să mă apropii, dar care toată școala este păzită cu poliția în aia echipată de scandal. Și alți părinți cred că vin aici să-și iei ceva de mâncare. Ai văzut, Iasmin, ce era acolo? Erau polițiștii care au zis că e direct manifestații în aia cu bătaie. Și poliție peste tot, uite, deci în fața acolo poliție, pe stradă poliție. Deci, cine știe de școlile ce? pentru ei pare că sunt obiective de interes național. Nu intră, uite, și copiii sunt acolo sus și n-are nimeni voie să intre în școală, în curtea școlii sau ceva. V-am spus, m-am uitat că aveau niște bariere din alea super securizate și cartele sau ceva de genul, adică v-am zis numai că copiii nu pot să chiulească, dar nu poate să intre nimeni în școli. Asta apropo de atacuri armate și alte chestii, probabil că ei sunt foarte atenți în privința asta și treaba cu securitatea este foarte dură pe aici. Am luat-o pe niște cartiere în astea așa super random, pur și simplu ne-am rupt picioarele și am luat-o așa la, cum să vedem, noi pe unde am văzut că merge GPS-ul și uitați-vă cum arată viața în cartierele de aici, din China. Într-adevăr, putem remarca pe acolo, pe sus, pe la blocuri, că au niște gratinare imense. Bubu. Dar aici, uite, la Bubu și uite ce frumos e amenajat totul. Și lumea e așa, foarte cosmopolită. Cafeluțe, chestii, uite, căței frumoși, ni hao, flori, plante. Uitați-vă cum arată viața pe aici. Totul, v-am zis, mașini electrice, uite, skateboard, ni hao. Foarte, foarte culeanu treaba, Iasmin, pe aici, culeanu maxim. Arată bine și clădirile. Bine, asta de pe dreapta, acolo sunt mai vechi. Dar uite și băiatul ăla, vezi, și-a făcut la parter un restaurant, uite ce frumoase sunt, cu scaunele alea puse așa frumos. Cu flori, da. Aici Range Rover, BMW M5, Tesla mai devreme. Mamă, vezi că asta e stradă de bogătași. Da, și v-am zis, suntem pe niște străduțe, nici nu știm cum am ajuns pe ele. Da, nu, deci, dacă ne-a arătat cineva, uite și barul ăsta cum arată, premium, frate, premium totul.